Salutare, dragi prieteni! De mai bine de 22 de ani promovez stilul sănătos de viață și uitați-vă că în această vară mi-am propus ca să vă dau explicații la tot ce înseamnă calitatea apei. În acest sens l-am provocat pe colegul meu, Ruslan Fleștoc. Îți mulțumesc, Ruslan! Cu mare drag mă voi strădui să dau cât mai multe detalii despre apă și anume o să descoperim care este cea mai bună apă din lume. Cred eu că este absolut corect să începem de la istoric. Ruslan, spune-mi, te rog frumos, aceste aparate unde se produc? Deci dispozitivele minune, despre care foarte des auziți că vorbim despre ele, sunt produse de o companie japoneză și anume Nagic. Deci Japonia fiind țara cu cei mai longevivi oameni, vă dați seama că este o istorie în spate. Compania anul acesta a împlinit 46 de ani și primii 30 de ani au fost instalate aceste dispozitive doar în spitalele din Japonia. Nu în zadar sunt numărul 1 la nivel internațional. Sunt folosite de cele mai mari celebrități și inclusiv cei mai mari specialiști recomandă apa Kangen. Ruslan, eu știu că sunt mai bine de 2 milioane de familii care consumă apa Kangen, corect? Așa este, sunt mai mult de 2 milioane de familii care folosesc această apă și vom vedea în videouri de ce anume au ales apa Kangen. Apa Kangen, să știți că în traducere din japoneză înseamnă întoarcere la origini. Ne ajută să fim mai sănătoși și să ne menținem mai tineri. Haideți să vedem cum funcționează acest dispozitiv minune. Deci aici avem un comutator prin care îl montăm la robinet. Avem mai multe... Spune-mi, te rog frumos, dar cei de acasă pot să monteze acest aparat la oricare robinet? La oricare robinet, deoarece are mai multe tipuri de adaptoare pentru fiecare robinet care îl avem acasă și conectând acest adaptor, ce facem? Aici avem mai multe poziții. Printr-o poziție putem folosi apa la robinet în mod normal pentru a spăla vesela sau pentru altceva. Punând în poziția aceasta, trimitem apa în dispozitivul nostru, trecând printr-un filtru mecanic cu 3 trepte. Aici se opresc toate metalele grele sau substanțe chimice ca clor, arseniu și altele, după care ajunge în camera de electroliză. Camera de electroliză având 4, 7, 8 plăci de titan de grad medical, 99,9% și învelite cu platinum. Platinum, să știți că este unicul metal, sau mai bine zis, unicul material care nu eliberează microparticule toxice. De aceea suntem numărul 1 în lume. Și ce face aici, practic, acest dispozitiv? Cum produce apa Kangen? Aici, în camera de electroliză, se separă apa. Apa bună, cu toate mineralele ca calciu, magneziu, zinc, de care are nevoie corpul nostru, vine pe furtunul de sus. Cealaltă apă vine pe furtunul de jos. Apa cu reziduri. Aparatul face 7 tipuri de apă și în baza butonului ales, alegem tipul nostru de apă. Cu siguranță am provocat interes celor care au privit videoul în această clipă. Dragii noștri, vă recomandăm toate întrebările să le puneți deci, în comentariile sub acest video și așteptați următorul în care vom discuta despre cele 7 tipuri de apă.